Bună ziua! Vreau să vă reprezint un așa automobil Kia Sorento. Anul fabricării 2020. Capacitatea cilindrică 2.2 diesel. Cutie automată. Echipată cu cauciucuri de iarnă. Starea automobilului perfectă. Așa arată automobilul dat. Cameră spate, buton bagajnic, de la cheie se deschide, de la cheie se închide. Completație maximală, vă arăt și partea interiorului. Așa arată. Încălzire volan, 140.000 km. Încălzire scaune față, încălzire scaune spate. Așa arată automobilul dat. Doritorii care doriți, poftim să ne apelați.